Bună, prieteni! Vreau să vă prezint un modulator FM de la Baseus. Vreau să vă arăt așa mai întâi cum arată. Arată destul de bine, destul de calitativ ca și materiale. Avem aici fața, are un display unde afișează frecvența radio. Are 4 butoane care se văd în imagine. Are 2 butoane de schimbat piesele înainte, înapoi. Are butonul de apel care în timpul muzicii poate pune pauză sau poate reda muzica. Și mai avem aici sus butonul ăsta cu 4 cerculețe mai mici, de unde se schimbă frecvența. Se apasă pe el, o să pâlpâie frecvența radio și din cerculețul ăsta se poate schimba frecvența. Dacă nu schimbăm frecvența, în modul de redare a muzicii, se poate schimba volumul. Așa, avem aici o intrare USB, unde se poate pune și un stick pentru muzică. Asta ar fi în partea de jos. În partea de sus avem un loc pentru card microSD. Așa. În partea dreaptă avem intrarea AUX. Foarte mare atenție, este ieșire, nu este intrare, pentru că am văzut la alte modulatoare FM că au loc pentru cablu AUX, dar ele nu transmit, ci primesc semnal audio. Asta înseamnă că ele primesc semnal de la un dispozitiv și îl transmit mai departe prin frecvența radio către radioul mașinii. Eu am optat pentru acesta, pentru că dacă are ieșire AUX, adică transmite semnalul prin cablu, se poate conecta foarte ușor la mașină și sunetul este foarte clar prin Bluetooth către mașină. Prefer să ascult prin cablu AUX pentru că e mult mai clar. Mai avem și pe partea stângă aici o intrare USB unde se poate conecta un cablu de încărcare, de unde scoate undeva la 2 amperi, 5 V 2 amperi. Cam acesta este dispozitivul, ca și formă și mărime. Arată destul de bine, e destul de bine făcut, așa se simte calitativ. O să îl pun și în priză să vedeți cum se aprinde, ce apare pe el. Și o să vă spun și plusuri și minusuri pe care le-am observat și care poate că interesează și pe altcineva. Cam așa arată când e conectat. Are și o lumină ambientală albastră, cerculețul la care se vede, seara arată foarte frumos. Se vede display-ul, se vede pictograma de la radio, FM, frecvența și conectivitatea la Bluetooth. Acolo pe display, dacă o să facem un apel, o să vedeți că o să apară pictograma de la Bluetooth, uitați. Da. Și de aici se poate și opri. De aici se poate răspunde, se poate opri apelul. Cum am spus, aici muzica în față, muzica în spate. Și aici, dacă ținem apăsat, vedem că pâlpâie frecvența. Așa, asta să mai facem o dată. Așa, și se schimbă. Se poate schimba frecvența, după care se apasă și se fixează. Poate rămâne fixă. Pentru
muzică, ce am observat, nu se poate comuta direct de pe... Acesta ar fi un minus, pentru că nu se poate conecta de la vreun buton între sursele de muzică, de exemplu USB sau stick sau Bluetooth. Și atunci, de exemplu, dacă vrem să comutăm pe USB, pe stick, trebuie să îl scoatem. De fapt e scos. Trebuie pus. Și atunci când îl punem, el automat trece pe deci se vede, am pus USB-ul, stick-ul și apare pictograma de USB. Asta înseamnă că el redă muzica de pe USB. Și acum, practic, el merge pe USB. Bluetooth-ul, adică telefonul, rămâne conectat în continuare. Dacă primiți vreun apel, puteți răspunde și se aude în mașină. Bluetooth-ul de la telefon nu s-a deconectat, doar Bluetooth-ul audio, cum ar veni, pentru redarea muzicii. Ca să comutați din nou pe Bluetooth audio, ar trebui, din ce am observat eu, cel mai ușor, ori să scoateți dispozitivul din priză și să-l reconectați ca să se reseteze și atunci el o să intre automat pe Bluetooth, sau să opriți și să porniți Bluetooth-ul de la telefon și atunci el o să se conecteze automat. Un alt minus ar fi faptul că dacă îl folosiți să vorbiți la telefon prin acest dispozitiv, minusul este că se aude destul de slăbuț la celălalt capăt ceea ce vorbiți. Asta pentru că, nu știu, microfonul e destul de jos. Acum mă gândesc că depinde și de poziția unde are fiecare priza de 12 V. Dar am observat că dacă se ridică un pic tonul, adică se vorbește așa mai cu tărie, așa, se aude destul de bine. Așa arată foarte bine, e foarte interesantă rotița asta de aici, care pentru volum și pentru schimbarea frecvenței. Aici, de exemplu, pentru schimbarea frecvenței asta se ține apăsat așa și automat se poate schimba frecvența. Se apasă din nou. Dacă se ține apăsat, se schimbă limba. English. Se schimbă limba din chineză în engleză sau din engleză în chineză. Depinde de fiecare. Ce vreau să vă mai spun? Este un produs foarte util. Are foarte multe intrări USB și card de memorie. Important e că are ieșire semnal pe portul AUX. Acum depinde de fiecare ceea ce caută. Eu am căutat să fie cu ieșire pe AUX ca să pot reda muzica pe castofonul mașinii prin cablu, pentru că e mult mai clar. Și pe frecvență radio merge destul de bine, dar că mai apar sunete în funcție de frecvențele pe care le folosiți și de frecvențele de radio care se află în zonă. Dar dacă folosiți o frecvență pe care nu există radio, atunci nu o să aveți probleme. Sper că v-a fost de ajutor informațiile pe care vi le-am oferit și vă mulțumesc pentru atenția acordată.